Tată, mi-a uitam și eu un băiat aici. Păi ce face aici, spune-mi, internat, ce face? Nu, domnule, lucrează și el aici. Păi ce face aici? E și el doctor. Nu ți-a reținut numele. Doctorul Serafin. Ginecolog sau ce? Pediatru. Mi-a pandărit că Dumnezeu să-l iert avea o teorie. Copiii adu ghinion. Dacă se naște un copil, înseamnă că trebuie să plece unul dintre noi. Tovarăci! Treceți la locurile voastre, tovarăci! Când ți-ai una peste pot. Doctorii sunt niște golani. Toată noaptea cu asistentele. Cu bolnavele alea, numai în cămășuțe. Ce boală, ce boală am eu? Atrofie cerebrală. Să vezi că aici la noi toți bolnavii sunt sănătoși, tu nu. Toată ziua stau cu țigara în cioc, ci că sunt tebeciști și trebuie să le facem radiografii. De 5 milioane de ani ne tot grăbim și de 5 milioane de ani pământul ăsta a tot ars. Mă, băiatule, ce te-a apucat? Doctorul Serafim! Bolnavi suntem numai noi ăștia, sănătoși doctorii.